Bună, sunt Andrei. Astăzi o să vă arăt cum să vă luați jocuri cu bani gratis pentru telefoanele Android și tablete. Primul rând, vă trebuie un telefon Android. În al doilea rând, dacă nu știți un joc, intrați pe Google Play. Eu vreau să-mi iau MX Moto. Așa. Scrieți la Google, la search, MX Moto Android Download Torrent. Dacă nu aveți torrent, downloadați-vă normal. MX Moto for Android Download. Dați download via torrent sau direct download. Aici, nu aici. Deci aici, dacă nu aveți torrent, și aici dacă aveți torrent. Uitați, eu trebuie să-l dezactivez. Să vă dau aici pagina, adică link-ul în descriere. Așteptăm să se încarce. O să revin. Sau stau cu voi.